Robert, ia Dugul cu așa. Da, mănâncă. Da? Da. Eu, Bianca-i. Este la dietă, am început sala. Mamă, cum am pus. Vreau să stau cu tine astăzi cât mai mult. Ce mai bun cadou? Ce? Ce mai bun cadou să stai cu mine? E nu-i cadou, e normalitate. Ești tu? Nu vreau. Și așa când fac ceva... Catinca, n-am înțeles care a fost chestia cu tu ai ales să ce? La cu dansul. A fost o glumă. Dar chiar, Julia, de ce ai scos în evidență faptul că eu nu vreau deranjată și că vai... Pentru că nu par deranjată când ești în prezența lui Cosmin sau... Păi și asta înseamnă că ce? Că îl plac pe Cosmin sau ce? Nu te comporți cu Cosmin cum te comporți cu restul, Cristina. Și se vede cu ochiul liber. Nu-i adevărat. Când Cosmin vine la mine, ce? Ce vine la mine? Vine în casă, ce? Cum mă compor cu el? Nu știu ce înțeleg, dacă ți-aș fi făcut gluma cu ăla Ionuț de exemplu, ce-ar fi fost? Ți-aș fi spus tot așa. Ai fi fost cu gura până la urechi. Băieții dacă au făină și dacă au... Nu știu ce încerc să insinuezi, Julia, dar... Ce fi bine, nu am nimic, am zis și am văzut, e fix părerea mea. Nu știu de ce faci asta, pentru că întotdeauna te-am susținut cu Cosmin și acum... Zi să-ți dea conexiune, să-i întrebi. Nu vreau să discut despre asta. Dacă au făină. N-am chef să mă cert, eu o sătulă de certuri. Am vorbit aseară cu ea și mi-a zis că face anestezie totală acum de miase. Era speriată că colega cu care era în ea în salon a avut ceva dureri, știi, după operație. Dureri mai mari și s-a speriat. Dar nu s-a sperit. Să fie bine. Nu e cel mai bine. Și la ce oră? La ce oră? Nu știu. Nu știu. Depinde de ei. Vezi că trece repede ziua de azi. Vezi că trece repede și o să afli ce și cum. Într-un fel vreau să treacă și nu. De asta mai mult cu tine. Păi stai cu mine. De asta și-am venit să stau cu tine, să nu facem nimic. Dar cine se ceartă? E doar părerea mea. Nu pot să am o părere? Sau... trebuie să avem toate aceeași părere. Nu mă interesează. Pare că a fost singura care a văzut același lucru. Bine, eu și Radu. Nu mă interesează părerea. Hai, lasă, vină. Păi și atunci nu mă mai întreba, că nu te-am întrebat eu. Păi tu te baci. N-avem asta, nu facem. Și care e problema? Păi, să-ți vezi de treaba. Fiecare vorbește ce vrea. Cum tu te bagi în alte subiecte, așa mă bag și eu. Sau eu n-am voie. Eu vă zic adevărul și vă doare, nu? Poți să vorbești calm. Nu. Nu poți să vorbești calm. Nu. Bine, atitudinea ta demonstrează tot. Mi-am dat unghia peste cap. Nu cred că Julia se ceartă cu orice fată, e la o rază de 2 metri cu Cosmin. Bă, dar Julia, nu s-a mâncat și că e hangiță de-aia, știi, mai trebuie 4-5 berini. Deci tu ai dansat cu Cosmin, acum. Da, nu, a fost... Deci, cu aia a ales el să dea de mâncare. Dar de ce nu-i dai Julie, chiar? Vezi? Așa vreau eu. Cum faci pe șmecheri sau care faci? Viața asta e ca o scară, te urcă și te coboară. Mai viui, mai așa. Când e greu, nimeni nu vine. Avut niște când o urși, toți vin la tine. Bine, urât, frate, că nu am spus viața de el. Dar am fost singur la necas, doar Dumnezeu. Dar oricum. Bine că nu răspund. Așa zice tot timpul că-l atac, că-l ironizez, că nu știu ce, că... Bine, oricum, că nu răspunzi. Da. Acum, eu ți-am zis, eu m-am sunt supărat. Sătul. Eu m-am supărat pe el. Adică, până acum, am fost mai mult de partea lui. Am recunoscut că mai mult de partea lui, pentru că n-am petrecut timp cu el și așa, dar... Ceea ce a încercat să facă cu mine și cu Vlad, am zis, bă, gata, aici ai... trec cum și zi lui, de ce i-am zis, păi, dar nu am cu ce să discut, nu o să țin pe lui, nu intru în dialog de 2 ore dacă fac asta. În schimb, vreau să intru într-un dialog de 2 ore, dragă cameră, cu scumpa mea, Vlada. Nu te întreba nimic? În timp ce nu, doar că... putem să rămânem oameni, să nu ne urâm, aceleași vorbe pe care le-a avut cu Catinca, adică... Ca să nu rămâi supărată pe el și să... Da, să nu ne urâm, să nu fim mai. Mm.
Simte el asta oare? Să-și păstreze cuvintele pentru Catinca. Au. Dar oare de ce se certau, mă? Că n-am înțeles. Bună. Am pregătit ceva pentru Cristina în camera roșie. Și voiam să te întreb dacă pot să merg și să... Și să pregătesc. Ce pregătit, pot să merg? Și după a intrat pe Giulia, ce te enervezi, de ce te enervezi? Și le-a încăierat. A, zici că el? Păi da, nu vă dați seama. Le-a încăierat. Păi ce mă, crezi că din cauza mea? Nu au făină? Nu, știu că nu n-am primit cameră. Ce vrei să faci cu făină? Clătite. Clătite? Și putem să le facem sărate. Dar nu mai facem nimic, că n-avem, așa că... Crezi că se ceartă Catinca cu... Deci cine se ceartă? Cu Giulia. Cristina cu Giulia. Era Cristina cu Giulia? Se certa Cristina cu Giulia? Da. Mie mi s-a părut că se ceartă Giulia cu cineva. Era în față, Cristina era în stângă ei, n-avea nimic de-a face cu ea. Bă, cu Cristina se certa. Da, n-am, mi-am dat seama. Chiar mi-am dat seama. De-aia te întrebam. Că dacă era între Catinca și... Era ordinea zilei, da? Acum... Tu... După ce ai văzut, de unde a plecat problema? Cine a pornit ăla? Eu l-am pornit. Mai rupt. De unde crezi că a plecat problema? Fiind serioși. Ce-i cu tensiunea asta? Se simte. Nu știu, mă, nu poți să-ți dai cu părerea că se atacă toată lumea, se nu mai mă lăsați. Da, suntem liberi să ne dăm cu părerea, nu? Zic, suntem liberi să ne dăm cu părerea în momentul în care o faci. Nu, apare, mă, trebuie să spui scoci la gură, să vorbească două, trei, maxim patru persoane. Atât. Dacă ar fi zis altcineva în locul meu, nu s-ar mai fi deranjat. Da, depinde din partea cui vine părerea. Asta clar. Ia pe cine îmi pasă. Vă prindeți de nimic, ferească Dumnezeu. De la cine pornim, mă, Cosmin? Ce anume? Cine se pornească? Păi el nu și-a dat seama, el a întrebat eu sunt de vină să certe din cauza mea? Să-ți dai seama. Pe cine m-am întrebat? Da, bă, Robert, suntem niște fraieri noi. Înainte, n-ai zis tu, eu sunt de vină. Se certau și gen... Cum să fii tu de vină, mă? Dar de ce să fii de vină? Că... Nu cred că-s eu motivul, că de ce ar interveni Cristina pentru mine? Poate tu ești motivul, poate ești Cristina. Cosmin e foarte frumos cu cămașa și cealaltă, wow, wow. Mamă, și oare, nici n-am călcat-o bine. Nu dă seama că... Dacă călcam bine, ești nebun. Se făcea coadă aici. Păi oricum, numai pe Vlada și pe cine ai ratat. Ce ai zis? Zic, pe cine ai ratat, Cosmin? Pe Vlada și pe... Stai să mă gândesc. Pe Bianca. Doar când eram în primele clase alea, până într-a patra, în a cincea, mai scurt, până la 10 ani, atunci mi-a plăcut de vreun băiat din clasă. Rest, nu mi-a plăcut niciodată de niciunul din clasă. Da, tu erai azi. Nu, când am început să lucrez încolo, 14 ani, gata. Nu mai plăcea de niciunul. Da, unde lucrai? Păi de toate, de toate. Dar cred că ți-am povestit cum s-a început totul. Acum, dacă Radu a zis, probabil că pe el îl deranjează. Eu așa cred. Eu am zis fix ce am văzut.
Catherine. Bine, el a zis că... Ce o să zică ce deaca asta? În primul rând, dacă nu te deranjează pe tine, nu trebuie să te interesezi ce zic ceilalți. Da. Păi pe Radu îl deranjează. Pe aia zic, pe el îl deranjează. Dar de ce, mă? Vezi că ai ocazia acum. Că n-am avut nimic cu... Am avut... Ce am avut? Am avut cunoaștere cu Catinca, o semi-cunoaștere, să zic, cu Giulia, mă rog, nici măcar. Nici măcar. Nici măcar. O tentație cu Cristina? Și lui Cristina... O dorință arzătoare cu Cristina și Lorena. Și o iubire, da. O iubire și... secretă cu Mihaela. Când am făcut pași către Lorena, mă, de bunule? Către Lorena e amor platonic, știi? Laur, stai cum mai zic. Și către Mihaela ce mai e? E o iubire secretă între și Mihaela. Da, e glumă, măi, e glumă. Nu mai, frate. Am fost prima oară în club și voiam să lucrez neapărat acolo. Asta mi-ai zis. Am fost în club, seara după dimineață mă întorc și zic, eu neapărat trebuie să caut ceva, știi? Și am sunat exact la club și am întrebat, aveți poziții disponibile, chestii din astea? Și da, da, căutăm PR.